Bună dimineața tuturor! Haideți astăzi în Iași, la podul Iloae, în inima Moldovei, lovită de secetă, acolo unde grânarii, fermieri din zonă au organizat aventura agrei din câmp. Grânarii Moldovei au chemat anul acesta colegii de brazlă la podul Iloaiei pentru a căuta împreună soluții după un an agricol atât de dificil cum este 2022. Irigațiile au fost unul dintre subiectele care au suscitat cel mai mult interesul fermierilor. Avem aici o doamnă care este fermier, doamna Grămioara. De unde sunteți? Bună ziua, Vrancea. Din Vrancea. Din Vrancea, exact. Cultură mare aveți, cultură nu? Mare, da. Ce suprafață? În jur de 100 de hectare. De 100 de hectare. Cum este perioada asta? E foarte perioada caldă. Perioada asta aici. Este cruntă. 2020 e un an de amintire plăcută pe lângă 2022. Credeți că așa o să ajungem? Cu siguranță. Deja s-a început la orz și grâu. Grâul mai mult de 1000-1200 la hectar nu produce în zona aia. Floarea soarelui este compromisă, uscată până la 3 sferturi. Iar porumbul, ce să zic, probabil îl vom cosi. Asta este foarte grav, am putea spune, foarte pentru anul ăsta. Grav. Ce fel de irigații vreți să implementați în fermă? Așa deci, la tambur, cum este în spate, de exemplu, sau pivoții aceia care se învârte, sau subteran? Subteran ar fi, subteran ar fi idealul. Idealul. Da? Suntem departe de a realiza asta. Stăm de vorbă acum cu un alt fermier, domnul Platov, care vine tocmai din Vaslui, căutând aici echipamente pentru irigat, secetă și la dumneavoastră, în zona de unde veniți. Da, foarte mare secetă. Ați venit la târg să căutați tot așa echipamente pentru irigat? La Agriventura, da, cu gândul că vom găsi și să avem ocazia să discutăm despre irigații prin picurare, întrucât trebuie o cantitate de apă mai mică și cu eficiență mai mare. Sperăm să avem parte de unele oferte. Despre asta vorbim, pentru alt an să ne punem în practică, să avem de ce irigație în fermă. De ce nu ați implementat până acum, după un an 2020? Datorită faptului că nu am avut legislație, deci în urma discuțiilor cu fostul ministru Adrian Ionuț Chesnoiu am rezolvat această problemă legislativă. Din punct de vedere legislativ s-a rezolvat și s-a legiferat irigațiile la nivel local. Acum putem să irigăm și noi din anumite surse de apă, doar că ne trebuie să le implementăm în ferme. Aveți fonduri să implementați? Aveți capital? Sau apelați la credite? Doar momentan nu ne gândim decât la credite, datorită faptului că producțiile sunt diminuate cu peste 75%. Nu avem irigații în zona Moldovei. Se știe că de la Siret până la Prut nu avem apă în cantități mari pentru a putea iriga zeci de mii de hectare. Deci undeva la peste 1,5 milioane, 2 milioane de hectare pe Moldova nu au posibilitate de irigație. Aceasta este o reprezentare a unui sistem de irigare prin picurare complet și pornim de la sursa de apă. Avem o soluție de pompare. Odată apa pompată, urmează partea de filtrare. În partea de filtrare, aici avem reprezentate toate cele trei tipuri de filtrare pe care le folosim noi în funcție de tipul de apă. Dacă avem o apă din foraj, folosim o soluție de filtrare de tip screen sau de tip disc, iar pentru apă foarte murdară cu multă materie organică, folosim tipul de filtrare cu nisip. Odată filtrată apa și reglată presiunea acesteia prin niște valve de reglare a presiunii, după aceea urmează partea de injectare a fertilizantului. Acesta este un bazin de amestec al fertilizantului. Odată făcut amestecul de fertilizant, acesta este și el pompat în sistem și este controlat de acest controlor.
Deci sistemul acesta este suprateran sau subteran? Acesta este un exemplu de sistem suprateran, care este foarte ușor de implementat. Ai venit cu un furtun flexibil, foarte ușor de întins, care îl vine asamblat pe o rolă, l-ai întins, are deja prevăzute găurile cu firet pentru conectori. În 30 de secunde ai pus conectorul și ai conectat linia de picurare. Este foarte ușor de întins, foarte ușor de strâns. Pot fi liniile de picurare, sunt cu picurător, și pot fi linii anuale pe care le schimb în fiecare an, sau pot fi folosite linii multianuale care se schimbă, au o durată de viață de 5 ani de zile. Și subteran, la ce adâncime? De obicei, noi putem implementa între 20 și 40 de metri. Care este investiția la hectar? Păi, o investiție la hectar pentru sistemele de picurare variază destul de mult în funcție și de infrastructura de care dispune fermierul, de sursa de apă, pentru că atunci când facem un sistem de irigații trebuie să luăm în considerare și infrastructura pe care o facem pentru sursa de apă. Însă, poate porni de undeva de la 500-600 de euro de hectar pentru sistemele acestea simple la suprafață și poate ajunge la costuri mai mari de peste 4.000 de euro pe hectar pentru sistemele îngropate, care conțin și parte de pompare, și parte de filtrare, și parte de fertilizare, și parte de automatizări, și parte de control prin telefon. E o investiție anuală asta pentru aceasta este cei care poate nu-și fi de sistemul, sistemul acesta la suprafață cu linii sezoniere are o parte fixă, este partea aceea de vană și partea aceasta de furtun flexibil, care este o investiție odată, să zicem, la 50 ani de zile, și o investiție anuală pentru banda de picurare. Dar se poate opta și pentru bandă multianuală pe care o investești doar odată la 5 ani. Însă la fel de importantă este modalitatea de lucru a terenului, astfel încât apa din sol să nu se evapore. Acest utilaj vine în întâmpinare tocmai cu o tehnologie nouă, o tehnologie inovativă. Practic face o prelucrare în benzi a solului, niște benzi la distanța de 70 de rânduri, la 70 cm între rânduri, dacă ne referim la o pregătire pentru semănarea culturilor păiase, poate fi și la 40 de cm, depinde de ce vrem să semănăm. În cazul de față avem un utilaj pe 8 rânduri, ce este foarte important, concomitent cu pregătirea benzilor la o adâncime de până la 35 de centimetri pe fiecare rând, se face și o incorporare a îngrășămintelor, o incorporare de precizie pe două dispunere, pe două adâncimi de lucru. Este o nouă tehnologie, adică o tehnologie adaptată la Este o nouă tehnologie și am ținut foarte mult și am insistat la producători să aducem această tehnologie aici, pentru că sunt tot mai multe solicitări în același sens. Zona Moldovei, în ultima perioadă, se confruntă an de an cu precipitații sub normele multianuale și ceea ce căutăm prin această tehnologie, să salvăm apa în teren. Acest utilaj practic îndepărtează stratul vegetal de pe linia de prelucrare prin aceste steluțe de îndepărtare, un disc care taie eventuale resturi vegetale care mai rămân, cu posibilitate de reglare hidraulică în funcție de starea terenului, niște discuri finale de finisare, după care urmează aceste discuri limitatoare care îmi permite să reglez lățimea benzii de lucru, și acest organ de lucru în trei variante constructive care permite până la 1000 de kilograme forță, deci să înțelegem, este foarte rezistent și chiar dislocă, cu adâncime reglabilă până la o adâncime de 35 de centimetri și cu posibilitatea de incorporare de îngrășăminte chimice pe două nivele. Iar dacă vorbim despre îngrășăminte, noile trenduri se îndreaptă spre fertilizanții lichizi.
foarte mulți fermieri se orientează către îngrășămintele lichide care se aplică la semănat și pe parcursul perioadei de vegetație. Practic, exact. Acolo e nevoie. Exact, exact, exact. Dacă mergem la irigații cu picătura, trebuie să mergem și la fertirigare sau, mă rog, bineînțeles, cu picătura. E vorba de bani. Când dai 1000 de euro pe tonă de îngrășământ, parcă nu-ți vine să-l arunci pe tot hectarul. E o chestiune de inovație, de chimie, e un lucru care rezidă, locuiește la Filipești, județul Bacău. Și porumbul ăsta arată așa doar datorită îngrășământului azotul. Și nu doar porumbul. Cum se dă? Cum? Sau care e metoda de aplicare? Aici a fost aplicat la semănat 120 de kg de azotulf. Și după aia în vegetație s-au mai venit cu diferență până la 200. Adică vorbim de 200 de kg de produs comercial la hectar azotulf. E o formulă cât se poate de simplă, însă 30 azulf azot, 15 sulf. Avem carbon, un lucru foarte important care ajută în momentul de față foarte mult plantele și nu doar acum, s-a știut dintotdeauna, dar acum e scos în față. Și foarte important este acest Gemix. Azotul, sulful și Gemixul sunt cele care sunt cauza, între ghilimele, a sănătății sau modului în care arată această cultură de porumb, chiar dacă nu a mai plouat aici de 62 da, de zile. Suferă. Fertilizanții lichizi pot veni la pachet cu o tehnologie de aplicare folosită cu succes deja de 9 ani în Statele Unite ale Americii. This is our Y-drop system. This is for applying nitrogen in season. This gives us control by applying at the base of the root system of the corn plant. It gives us control on where we place it and the timing. The Y-drop system, the efficiency that we see in the uptake of nitrogen with the corn, we see due to banding at the root base. So we know that the root system, the majority of your roots are within a 6-inch circle of the corn plant at the base. And we know that when we apply over the top, that the nitrogen that lands in the middle of the rows is left out there, and it's prone to volatilization. So by applying on top of that 6-inch root base, we're giving the corn plant a lot more opportunity to uptake that nitrogen, to be able to use it, especially in an age where fertilizer is really hard to come by. All of those things compound, and we need different tools at different seasons to apply that nitrogen to get those reactions. And that these tools that we're bringing to Romania allow us those opportunities to apply any season, any time of that growth stages of the corn plant. And allow us to have full control over that growth stage to increase yield and weight. Târgul grânarilor de la podul Iloaiei a atras atenția și reprezentanților celei mai mari asociații de fermieri la nivel european. Max Schulman este el însuși fermier în Finlanda, unde lucrează 115 hectare de teren. I mean, you have a great potential in my opinion here in Romania. Yes, in your agriculture sector in Romania, huge potential. I mean, just the last years we see how much more technological it has become. We see how the yields has become more stable, even if they maybe not always has gone up, but they have become stable. You have become a very, very active part of the export market, one of these that can be trusted. You can always deliver. That is extremely, extremely positive. De la un asemenea eveniment al grânarilor nu putea lipsi pâinea fermierului. Ce avem aici? Pâinea produsă de fermier, nu? Practic da, avem da, drumul pâinii, suntem de la un sămânță până la fabrică și desfacere, nu? Către client. Suntem la un târg al fermierilor cu pâinea de care suntem noi cei mai mândri, se numește Mândria Brutarului. Este o pâine cu rețetă curată, fără euri și fără ameliorator. Practic am încercat să păstrăm doar tot ce este bun în pâine. Asta înseamnă ce? Sare, făină, noi spunem drojdie? Că are apă, făină, sare și răbdare, pentru că față de pâinea industrială care este făcută în 2 ore, pâinea asta este o pâine cu maia naturală făcută în 43 de ore. Are un cost mai mare pentru că totuși nu este o pâine ieftină, este o pâine făcută greu, o pâine la care muncesc foarte mulți oameni și da, are un cost pe măsură. Un pic mai mare decât pâinea un pic mai mare obișnuită? Decât, un 10%? 20%. Mai mult de 20%, 20%. Față de pâine. Ajungeți cu ea și în alte orașe decât Iași? Da, sigur. Suntem prezenți în toată Moldova cu pâinea Mândria Brutarului, dar în majoritatea rețelelor comerciale.
Îmi place conceptul ăsta. Hai să vedem cum arată. Așa arată la mijloc. Poți să-i zic pâinea fermierului? Poți să-i zic, nu că fermierul dă de mâncare. E o pâine, da, da, este o pâine pentru fermier. Cu o hidratare foarte mare. Și o pâine pe care încercăm să o facem de 2 ani, practic... O să rup un pic, ia să și gustăm un pic. Suntem la un fel de dietă, dar nu ne putem abține. Colegii noștri în ultimii 2 ani au încercat să găsească varianta perfectă. Târgul Grânarilor a fost locul perfect pentru a învăța pe copii cum se face pâinea sau în ce se pot transforma trandafirii.